Recenzie de o stea, da? Totul a fost excelent. Da, Ion Grasu, mulțumim pentru cel mai bun. Mâncare bună, tot de o stea, da? Mâncare bună, însă am găsit în shawarma metalul cu care se leagă pâinea. Sunt client de când a fost deschis. Raport cantitate, calitate, preț, foarte bine. Dar am încetat de a mai cumpăra din cauza persoanelor de etnie romă. What the fuck? What? Acești oameni în ghilimele, ca să nu-i numesc cum ar merita, sunt o problemă în acest fast food. Intimidează personalul și nu țin cont de statul la rând și dacă le spui ceva, sar la scandal. În concluzie, dacă vreți să cumpărați de la Babai Donor, să o faceți atunci când nu sunt astfel de ființe acolo. Jail, right away. Foarte bun, recomand cu mare încredere, cheese kebab în paranteză. Am venit din Arad special pentru cheese kebab. Gustul și calitatea peste așteptări. Pentru cheese kebab din Arad. Mamă, păi de-mi cheese kebab. Peste așteptări, absolut perfect. Să nu mâncați de aici niciodată. Locul este foarte murdar și mâncarea arată foarte suspicios în persoană. Mâncarea arată suspicios în persoană. Când am intrat prima oară în șaurmerie, o domnișoară stătea pe telefon. Iar apoi a luat un șervețel și a șters blatul de mizerie și a pus șervețelul de unde l-a luat. Cam aiurea, dacă. Pe lângă toate astea, după ce am mâncat shawarma, am făcut o enterocolită groaznică care m-a pus la pământ timp de o săptămână. Mâncarea poate avea gust bun, dar este foarte slinoasă și nu face decât rău și dezamăgire. Oh, ce tragi! Am intrat pentru că am văzut că nu au clienți. Acum Ce drăguț! Acum am aflat de ce. Ce bun! Cantitate, calitate, preț foarte bine. Da. Bine. De când era? Scoate-mi ochii.